Povestea lui Vulpișor, din volumul Tolba fermecată, de Daniela Ghigianu. Vulpișor a sosit pe lume într-o dimineață luminoasă de aprilie. Deși încă nu putea să vadă, auzea scâncetele frățiorilor și surioarelor lui. Patru ghemulețe cenușii, ciufulite, care căutau ca și el trupul cald al mamei vulpe. Părinților plecaseră, ca de obicei, prin împrejurimi, după șoareci. Căsuța lor era o scorbură bătrână de stejar, care ferea cât de cât puii de musafirii nepoftiți și permitea razelor răzlețe de soare să-i mângâie ușor. După două săptămâni, puii au început să vadă. Iar la început mai timid, apoi din ce în ce mai sigur, au pornit în explorarea locului. După o lună au început să se hrănească și cu carne, adusă de părinți și pregătită special pentru ei. Ce fericit era Vulpișor în sânul familiei sale, mai ales dimineața, când părinții dormeau, iar năzdrăvanii se întreceau în ghidușii, se roftogoleau prin iarbă, se luau la trântă, alergau după fluturi și așa, din joacă, scuturau polenul florilor. Mama, somnoroasă, încă îi mai atingea cu o labă, întorcându-i pe spate, dar, de cele mai multe ori, nici ea nu putea rezista asaltului necontenit al puilor și se lăsa purtată de joaca lor sub privirile severe ale vulpoiului. El nu avea timp de distracții, trebuia să asigure hrana zilnică și să vegheze neîncetat la viața familiei sale. Într-o dimineață, puii au auzit niște zgomote neobișnuite în apropierea căsuței. O bubuitură puternică și, în același timp, un țipăt disperat. Dar vai, era chiar glasul mamei! Vulpea căzuse pradă puștii vânătorului, ocarii i-au luat urma încă din timpul nopții și-au hăituit-o până aproape de scorbura puilor. Aceștia erau martorii unei fapte pline de cruzime și, cu ochii împăienjeniți de lacrimi, de-abia se stăpâneau să nu strige, să nu alerge la ea, ființa care le dăduse viață, pe care o adorau. Vulpea se stingea acum. Cu o ultimă sforțare își ridică botul ascuțit și cu privirea tulbure căută spre cuib, cu un regret nespus și cu neputință, ceea ce simte orice mamă adevărată în clipa despărțirii de copii săi. Vulpișor cu greu reuși să-și țină frații și surorile să nu fugă la vulpe. La scurt timp de la acest incident nefericit, sosi vânătorul, frecându-și bucuros palmele de asemenea ispravă și, apropiindu-se de pradă, le spuse ogarilor: "Bravo! Băieți, azi ați fost la înălțime!" Cele 3-4 pete se gudurau pe lângă el, dând vesele din coadă și lătrând într-un glas. Vânătorul agăța apoi trupul vulpii la tolbă, lângă celelalte victime, doi iepuri. Câinii, însă, nu dădeau semne că ar vrea să plece din loc. Adulmecau neliniștiți în jurul stejarului. Puii de vulpe tremurau de spaimă. Vânătorul însă era prea obosit și totodată nerăbdător să ajungă acasă la soție cu trofeul. Așa că, neavând încotro, câinii o luară la pas vioi, urmându-și stăpânul. Asigurându-se că pericolul a dispărut, încă șovăind, puii au sărit unul câte unul din scorbură și, plângând, au început să-și caute tatăl. Vulpoiul, în acest timp, era departe de casă. Urmărea un fazan în inima pădurii. Nici prin cap nu-i trecea că s-a bătut nenorocirea asupra familiei lui. "Ce ne facem? Ce ne facem?" strigau plini de deznădejde pui de vulpe, privind îngrijorat spre locul înroșit de sânge unde fusese răpusă mama lor. "Suntem mari de acum, va trebui să ne descurcăm singuri până vine tata," zise unul dintre frați. "Eu zic să-l așteptăm pe tata, să fim cuminți," propuse o surioară. Pui începură să țipe, că nu sunt de acord. Era cu neputință să înțelegi ceva. "Nu, nu e bine, e târziu, se întunecă și trebuie să hotărâm," spuse Vulpișor îngrijorat. Ceilalți se opriră brusc din discuția aprinsă și se strânseră în jurul lui Vulpișor, să audă ce are și el de zis. După o scurtă tăcere, Vulpișor își privi cu atenție frații și surorile și apoi, cu un aer grav, își drese glasul și, cu lăbuțele la spate, începu să se plimbe în cerc, fără a-și ridica privirea. Deodată se opri ca străfulgerat. Chipul îi se lumină brusc. "Da, cred că știu ce putem face. Unul dintre noi va pleca să-l caute pe tata în pădure.
Îi vom pune provizii pentru drum și ne vom ruga cu toții să nu-i se întâmple ceva rău." "Excelentă idee!" aprobară ceilalți. "Dar cine o să se încumete să plece de acasă?" gândeau ei în acest timp. Niciodată nu au plecat de lângă scorbură, nu cunoșteau pădurea și, în plus, erau îngroziți de ceea ce se întâmplase cu mama lor. Lăsară capetele în jos, neîndrăzniți să-l privească pe vulpișor. "Bine, se vede că nu am încotro. Nu aveți niciun strop de curaj. Am să mă duc eu," spuse într-un târziu vulpișor. "Voi însă nu vă mișcați de aici, până vin cu tata. Ați înțeles?" "Am înțeles," răspunse răpui în cor, răsuflând ușurați că scăpaseră de așa grea misiune. Zis și făcut, vulpișor se pregăti de plecare. Își luă merinde în trăistuță și a doua zi, în zori, își luă rămas bun de la frații și surorile lui. Se despărțiră cu ochii în lacrimi, dar cu speranța revederii în curând. După ce se îndepărtă de căsuță, eroul nostru, deși se arătase tare până atunci, începu să tremure ca varga. Vedea la tot pasul o primește. Pădurea îl primi, însă, prietenoasă pe micul pui de vulpe. Soarele îi zâmbea vesel, luminând și încălzind cărarea pe care mergea puiul. Se simțea cumplit de singur și amărât. Parcă începea să-i pară rău că luase această hotărâre. Poate ar fi fost bine să fie așteptat cu toții liniștiți acasă. Ori poate că așa trebuia să facă. Tot mergând așa, gânditor, prin pădurea deasă de stejar, nici nu băgă de seamă că soarele se afla deja la asfințit. Era răcoare și trebuia să-și caute de grabă un adăpost peste noapte. Erau mulți arbori înalți prin preajmă, cu scorburi încăpătoare, asemănătoare cu cea de acasă. Se apropie de un copac mai gros, adulmecat în scorbura și sări înăuntru, făcându-și trupușorul covrig să se încălzească. Dar acum avea un motiv în plus ca să se teamă, întunericul adânc al nopții. Se auzea în jur sunete prelungi, ca niște șuierături care îl înfiorau pe vulpișor și se zburli blănița. Se strânse ghem, ciulindu-și urechile. Într-un târziu, reuși să adoarmă. În vis, parcă alerga la mama lui. Vulpea îl desmierda duios. Apoi, imaginea mamei se ștergea. Vulpișor strigă disperat după ea, dar aceasta parcă nu-l mai vedea și nu-l auzea. Se trezi brusc, speriat de un fâșăit ciudat. O vietate cu trupul lung, negru, lucios, îl fixa atent. Era un șarpe de pădure care se întorcea la cuib și săsâia acum enervat la bietul pui de vulpe care îi ocupase culcușul. Vulpișor sări iute din scorbură și o luă la goană îngrozit prin desișul pădurii, fără a privi deloc în urmă. Se opri doar când ajunse la pârâu, ca să-și potolească setea. Inima-i bătea cu putere. Ar fi vrut să plângă, dar nu reușea. Simțea cum lacrimile îi se nodau în gât. Merinde nu mai avea, rămăseseră în scorbura șarpelui. Era tare nefericit. Deodată simți în nări un miros plăcut, care îl atrăgea. Zări printre crengi fumul subțire al unui foc de lemne. În poiana din apropiere se afla un tabără câțiva copii împreună cu tânăra lor profesoară de sport. Vulpișor se lipi cu burta de pământ, ciuli urechile și începu să observe atent fiecare mișcare a celor din grup. Ființele acestea semănau tare mult cu cel care i-a împușcat mama. Simți o revoltă în suflet la vederea lor. În mintea lui, toți oamenii omorau vulpi, deci îi erau dușmani. Se gândi că nu este o idee prea bună să se apropie de ei. Dar foamea îl rodea îngrozitor și își linse botul când simți aroma peștelui care se găsea pe grătar. Ce bine ar fi dacă ar putea să șterpelească măcar o bucățică din aceea delicioasă! Copiii nu erau deloc atenți la grătar. Își făceau de lucru cu o minge pe iarbă, chiuind zgomotos. Profesoara era întinsă pe o pătură la umbră. Își făcu un pic de curaj și, cu mare băgare de seamă, se apropie de foc. Mai avea doar câțiva pași, dar ghinion, un câine mare și negru se nepustia asupra lui, arătându-și colții fioroși, îl prinse de ceafă și, pe semne că nu ar mai fi rămas mare lucru din el, dacă nu ar fi sărit repede să-l salveze profesoara. Culcat, Betty, dă-i drumul, lasă-l! Cu mare greutate reuși însă să le libereze pe sărmanul pui din colții câinelui. Vulpișor zăcea acum rănit, pe o parte, cu lăbuțele atârnate. Inima îi bătea din ce în ce mai slab. Ochii erau aproape închiși. Domnișoara Anca, să-l ducem repede la un veterinar! Strigau impresionat copiii în jurul puiului rănit. Tânăra profesoară nu-și pierdu cumpătul. Alergă într-un suflet la cabana din apropiere și aduse trusa de prim ajutor.
de care nu se despărțea în nicio excursie. Îi dezinfectă rănile și îl bandajă cu pricepere. Apoi îl așeză binișor într-un coșuleț de picnic, învelindu-l cu un pled călduros de iarnă. Știa ce să facă în asemenea împrejurări. Nu intra în panică. De data aceasta, situația era destul de gravă. Se afla în pădure, la cabana ocolului Silvic, departe de cea mai apropiată așezare. Nici vorbă să găsească un veterinar. Singura nădejde era la Dumnezeu, pe care le rugară cu toții să se îndure pentru a salva viața lui vulpișor. Anca era totuși mirată de întâmplare. Nu mai văzuse niciodată un pui de vulpe. În viață îi se întâmplase adesea să salveze tot felul de animale, câini, pisici, porumbei, dar o vulpe. Așa ceva nici nu i-ar fi trecut prin cap. Era o aprigă apărătoare a naturii sălbăticii a ei. Nu suporta să vadă animale bolnave sau vânate. Iubea fiecare copac al pădurii și îl respecta ca pe ceva sfânt. Betty, cățelușa ei, o privea cu ochii mari. Aștepta cu minte pe covor ca stăpâna să-i arunce barem o privire. Nu înțelegea de ce era supărată pe ea. Acum era în stare să facă orice, numai să o privească, să o mângâie pe cap. Se rostogoli pe spate de câteva ori, așa cum făcea când avea chef de joacă. Anca era atentă la ghemotocul din coș. Puiul respira greu. Era o minune că se mai afla încă în viață. Deodată, profesoara se lumină la față. Puiul deschise încet ochii și scoase un scâncet slab. Anca îl mângâie ușor pe cap și fugi în bucătărie, de unde i-a adus lapte. Puiul era prea slăbit ca să se hrănească. Ea luă o seringă și reuși să-l facă să înghită. Îi era dragă mugâldeasa ciufulită, care nimerise fără voie în colții credincioasei Betty. Se gândi să-l ia acasă, la Brașov, deși avea doar o garsonieră, pe care o împărțea cu Betty și cu Louis, motanul ei birmanez. Dar nu se îndura să-l abandoneze tocmai acum, după ce-l pusese pe picioare. Mai erau numai 2 zile de tabără. Pădurarul îi propuse profesoare să-i lase lui, să-i țină de urât, măcar până la primăvară, după care avea de gând să-i dea drumul prin pădure, că doar avea în sânge instinctul speciei sale. Profesoara refuză cu fermitate și se decise să-l adopte. Nu era prea diferit de un câine. Le-ar fi învățat și pe el cu multă răbdare, ca și pe ceilalți 2 colocatari patrupezi. Astfel că vulpișor, fără voie, ajunse la oraș în viață, fără a mai spera vreodată că își va mai vedea familia. Fiecare miros nou îl înspăimânta, tremura de frică, deși stăpâna îl înconjura cu dragoste, îl răsfăța, iar Betty încerca să repare lucrurile vrând să se împrietenească cu el. În prima zi a fost cel mai greu. Încă de la intrarea în garsonieră, noua sa locuință, avea avut parte de o primire destul de agresivă din partea motanului, care se zburli fioros la vulpișor, arătându-și întregul arsenal din dotare. Betty o luă însă înainte și îl puse imediat la respect pe motan. Acesta se duse la culcușul său, aflat tocmai pe o etajeră înaltă, pe o pălărie veche din fetru, pe care o turtise confortabil. Anca îi stabili și lui vulpișor culcușul. O cutie de ghetă căptușită cu pâslă, așezată sub birou. Puiul se simți bine în acest loc. Începu să se întremeze și să se împrietenească cu năbădăiosul Louis, ba chiar, într-o seară mai friguroasă de iarnă, motanul i-a aduse un os cu zgârci, la care renunță dintr-un motiv doar de el știut. Altă dată, vulpișorul pofti pe motan în locuința sa peste noapte, iar acesta acceptă încântat. Betty deveni geloasă pe marea lor prietenie și, din când în când, îi fugărea prin casă, mișcând din loc toate covorașele, pentru care Anca se supăra tot pe biata cățelușă. Trecuse deja un an de când vulpișor se afla în noua locuință, în minunata compania tovarșilor săi, dar câteodată devenea apatic. Îi pierea pofta de mâncare și se cocoța atunci pe pervazul ferestrei, privind parcul din apropiere. Arborii care își schimbau podoaba în fiecare anotimp. Se gândea la ai lui, dorul de casă îl măcina. De multe ori ofta și câte o lacrimă îi se prelingea la colțul ochilor. Betty, care simțea suferința lui, venea repede să-l alinte, să-l facă să uite, provocându-l la joacă. Anca își dădea seama de acest lucru. Vedea că vulpișorul începuse să slăbească. Deși avea aici toate condițiile. Făcea o plimbări în parc, cu puiul de vulpe în lesă, la pas cu Betty, care le apăra de orice agresor posibil. Vulpișor se stingea încetul cu încetul. Medicul nu găsea nicio cauză posibilă pentru înrăutățirea stării lui de sănătate. Într-o noapte, Anca visă locul unde îl găsise pe vulpișor. Acolo se aflau mai multe vulpi care le așteptau pe pui. Dimineața înțelese ce avea de făcut. Își pregăti rucsacul și tot ce trebuia pentru drum. Pădurea se afla în nordul județului, destul de departe de Brașov. Cu greu, vulpișor se despărți de prietenii lui care îl însoțiră cu privirea de la fereastră. Ei înțeleseră că vulpișor vrea acasă. Pe măsură ce se apropiau de acel loc,
Puiul devenea parcă mai treaz. Asculta cu atenție fiecare zgomot de pe drum. Veni pe bancheta din față, lângă Anca. Ea de-abia își stăpânea lacrimile, dar luase deja decizia. Pe la amiază ajunseră în dreptul ocolului silvic. Opri mașina și deschise încet portiera. Vulpișor șovăia. Simțea o strângere de inimă. Se întoarse spre stăpână, îi linse palmele, frecându-și botul de fața ei și apoi țâșni către inima pădurii, simțind o chemare puternică. Nu știm dacă puiul de vulpe s-a întâlnit cu ai săi, dar poate că Anca a luat o decizie înțeleaptă ducându-le înapoi. Cine știe, poate că își va face într-o bună zi propria lui familie.